Seria Regăsirea puterii interioare, capitolul Autenticitate, momentul în care devii cine ești cu adevărat. Episodul 4. Viața trăită din adevăr. Există o diferență profundă între a înțelege autenticitatea și a o trăi. Mulți oameni ajung la un moment dat să conștientizeze că au purtat măști, că s-au adaptat, că au făcut alegeri din frică sau din dorința de a fi acceptați. Această conștientizare este importantă, dar ea este doar începutul, pentru că adevărata transformare apare atunci când autenticitatea începe să influențeze modul în care trăiești, modul în care vorbești, modul în care alegi, modul în care rămâi fidel valorilor tale chiar și atunci când ar fi mai ușor să te adaptezi. Viața trăită din adevăr nu este o viață perfectă. Nu este o viață fără conflict. Nu este o viață în care totul devine simplu. Dar este o viață în care există coerență interioară, în care ceea ce simți, ceea ce gândești și ceea ce faci încep să fie aliniate. Această aliniere creează o formă de stabilitate profundă, pentru că nu mai există o luptă constantă între ceea ce ești și ceea ce ar trebui să pari. Mulți oameni trăiesc ani întregi într-o formă subtilă de tensiune interioară. Spun lucruri care nu reflectă exact ceea ce simt. Acceptă situații care nu sunt în acord cu valorile lor. Fac alegeri pentru a evita conflictul sau pentru a păstra aprobarea celor din jur. Și, de fiecare dată când fac acest lucru, apare o mică fractură între interior și exterior. Aceste fracturi nu sunt întotdeauna evidente, dar ele consumă energie, ele creează oboseală emoțională, ele creează sentimentul că viața este trăită într-un rol. Când începi să trăiești din adevăr, aceste fracturi încep să se vindece, pentru că nu mai există două versiuni ale tale, cea pe care o simți în interior și cea pe care o arăți lumii. Există doar una. Aceasta nu înseamnă că spui tot ce gândești în orice moment. Autenticitatea nu este lipsă de discernământ, este aliniere, este capacitatea de a rămâne fidel valorilor tale chiar și în situații dificile. În timp, această formă de viață începe să schimbe și relațiile. Unii oameni se vor simți mai aproape de tine, pentru că autenticitatea creează conexiuni reale. Alții pot simți distanță, pentru că relațiile construite pe roluri nu pot funcționa atunci când rolurile dispar. Acest lucru poate fi uneori dureros, dar este și eliberator, pentru că viața trăită din adevăr creează spațiu pentru relații mai sincere, pentru decizii mai clare, pentru o formă de libertate care nu depinde de aprobarea celorlalți. În această etapă începi să simți ceva nou. Nu mai este nevoie să te justifici constant, nu mai este nevoie să explici excesiv cine ești, nu mai este nevoie să te adaptezi pentru a fi acceptat. Pur și simplu începi să trăiești. Iar acest lucru aduce o formă de liniște interioară profundă. Viața trăită din adevăr nu este un ideal îndepărtat. Este un proces în care fiecare alegere mică devine o expresie a cine ești. Și în timp, aceste alegeri construiesc o viață care nu mai este definită de adaptare, ci de autenticitate.